Dragonul zboară în jurul navei spațiale și aruncă banii furați, care de fapt aparțin oamenilor, înapoi pe pământ. În timp ce dragonul a dormit timp de mii de ani, oamenii au fost asupriți de magicianul negru și au trăit în agonie. Dragonul se simte foarte vinovat și urlă furios pe cer, încercând să-și elibereze furia. Între timp, prințesa adevărată și cea falsă încă se luptă între ele. Lupta lor se poartă din cer până pe pământ. Magicianul negru își vede înfrângerea apropiindu-se, iar doi dintre complicii săi se alătură luptei. Dintr-o dată, cei trei dușmani atacă împreună prințesa portocaliu-albastră. Rapid, amuleta dragonului este desprinsă de la ele. Magicianul negru zboară imediat și apucă amuleta. El crede că, cu ajutorul amuletei, va putea controla dragonul. Acum amuleta se află în mâinile lui. Pentru a-i împiedica pe complicii săi să o fure, magicianul negru îi împinge pe amândoi de pe stâncă, unul după altul. În acel moment, toți locuitorii aleargă spre ei, dar confundă prințesa falsă, cea care are amuleta, cu prințesa adevărată și o iau pe aceasta din urmă. Magicianul negru este pe punctul de a reuși. În acest moment critic, apare un alt grup de oameni și o mică zână. Micuța zână fusese animalul de companie al prințesei portocaliu-albastre, dar fusese alungată de magicianul negru. Zâna o recunoaște pe adevărata prințesă portocaliu-albastră după miros. Își dă imediat seama că cea care are amuleta este prințesa falsă. Furios, magicianul negru trage o săgeată otrăvită direct spre ea. Apoi își smulge masca și râde triumfător, crezând că a câștigat. El crede că poate chema dragonul imediat. Dragonul urlă de la o înălțime uriașă și se apropie de magicianul negru. În clipa următoare, micuța zână scapă amuleta din mâini. Magicianul negru, furios, trage o săgeată otrăvită spre zână. Acum dragonul a ajuns deja acolo. Prințesa portocaliu-albastră profită de ocazie și sare pe spatele dragonului. Când vede că micuța zână și amuleta cad împreună, prințesa portocaliu-albastră decide să o salveze pe zână. Magicianul negru, pe de altă parte, apucă amuleta, crezând că dragonul îl va salva. Dar un dragon rămâne un dragon. Nu îl poți controla doar pentru că ai o amuletă. În cele din urmă, micuța zână este salvată cu succes, iar magicianul negru cel rău cade în abisul fără sfârșit. Amuleta se odihnește pentru totdeauna pe fundul râului.